Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, Victor Mihalcea vă spune bun găsit de la Arena Antonio Alexe din Oradea. Timp de 2 zile, cei mai buni practicanți ai karateului Kyokushin din Europa se află la Oradea pentru lupta care e aici pe tatamiurile cele 3. Municipiul de pe Criș așadar orgăzduiește pentru a 3-a oară un asemenea eveniment de anvergură după europenele de seniori din 98 și ediția inaugurală a europenelor de juniori care au avut loc 2 ani mai târziu tot aici la această arenă. În acest moment asistați la festivitatea de deschidere, ceremonia oficială a acestei competiții. Un concurs care, iată, reunește la start 400 de sportivi din 20 de țări. Unele n-au primit viză. Incredibil, se mai întâmplă și asta în acest secol 21. Și vorbim totuși de sportivi. Vom urmări astăzi finale doar la tineret și senior, după ce ieri în comentariul meu și al celebrului sensei Florentin Marinescu am asistat la ceea ce am numit noi finalele cadeților. Iată delegațiile participante și prezente la această întrecere. Le aveți acum în imagine. E o portiță specific japoneză, pentru că această ramură provine din Japonia, acolo unde a fost creată de Matsuatsu Oyama, un maestru născut în 1923 într-un sat unde departe de Gunshan, în Coreea de Sud. Vom avea așadar finale, vom începe transmisiunea cu finale, să știți acest lucru, merită să rămâneți alături de noi până la finele transmisiunii noastre. Vom avea finală la Kumite Woman 65 de kilograme, e adevărat under 22. Cu asta vom începe, după aceea o finală la minus 70 băieți între bulgarul la Cezar Dimitrov și Kiril Ragozin din Ucraina. Și o altă finală la Kumite minus 75 între Arturas Cecanavicius din Lituania și Igor Kobilko din Ucraina. A apărut și delegația României. O delegație care, iată, are și spectatori și fani în tribună, delegația noastră, și arbitrii îmbrăcați frumos în cămăși de culoare bleu marin și papion. Aplauzele sportivilor sunt ceva mai reținute față de arbitrii. Prietenii știu de ce. Parcă am avut și noi un prieten aseară la Atena, dar poate și vina noastră. Vom fi în transmisiune directă până aproximativ de ora 18 cu Arena Antonio Alexe, cu finalele cele mai așteptate. O așteptăm să o vedem și pe campioana europeană, vicecampioana mondială, pe Viviana Chirilă, o sportivă extraordinară. Este chiar sora celebre campioane europene și mondiale. Echipa a concurat în echipa Europei, Anca Valmen Chirilă, președintele Federației Române de Karate Kyokushin. Și oamenii rei, salutul pe care karatiștii îl fac acum. Este ceremonia care precede așadar competiția finală, cea a seniorilor de la Oradea. Corul Universității din Oradea, condus de dirijorul Carmen Rus, va intona imnul Deșteaptă-te, române, la Arena Antonio Alexe.